Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Aici, stați puțin să fac ceva, să se audă prost. Nu se aude prost. Aici o să vă arăt cum să instalați Euro Truck Simulator pe telefon, da. Da, să șterg și ce am pe aici. Așa. Deci, uitați câte jocuri am pe acest telefon, vedeți? Foarte puține, 3-4, da? Ok. Deci, vedeți că eu l-am deja trac sau un fel de, stați să vi-l arăt. O să fac un episod dacă vreți cu el. Uitați, cam așa arată, cam așa începe și în Euro Truck Simulator 2, dar nu poate să fie și e gratis. Vedeți că dacă intrăm pe stați puțin, pe Google Play și scrie aici Truck Simulator 2, Truck Simulator 2, nu, Pro 2, uitați că nu merge, aici, căutăm, trebuie să văd dacă, uite, aceasta este, vă asigur eu că ea este cu bani, 100% este cu bani ea. Știați cum să o luați. Uitați, mai este și asta. Ia să o văd. Farming Pro 2016, stai să văd. Că poate instalez și eu și fac o serie. Bă, poate îl iau. Bă, îl iau. Bești. Nu mă, pe ăsta îl iau. 100% cred că îl iau. Deci, intrați pe ceva să luați. Puteți să intrați pe Aptoide. Dați puțin că mi-a scăpat telefonul. Deci să intrați pe Aptoide, pe Mobilzenie, să zic, pe... Dacă nu mai văd pe unde am eu, știu că aveam. Pe 1 Mobil Market, dar eu intru pe Aptoide. Și aici dau Truck Simulator Pro 2. Cred că așa e, nu? Nu știu. Uitați, și este aceasta. Uitați, să vă arăt și acesta cum este. Da, să vedeți. Ați văzut? Deci, acesta este, nu vă mint. Și dacă vreți să facem o serie, eu deja am făcut o misiune, what? Am făcut ceva. Și, da, dacă vreți să uitați, aptoidele, dacă intrați pe Google, dacă vreți să știți, sau pe dați pe Google și scrieți aptoide, aptoide, uitați aici. Se scrie cum se aude și dumneavoastră trebuie să îl descărcați. Trebuie să faceți un cont, da.
Cam așa arată upgrade-ele. Call of Duty? Ok. Cam atât a fost cu episodul de azi. Să nu uitați să lăsați un like dacă v-a plăcut și am fost rare și v-am spus pa, pa!